Bun regăsit! Sunt Cati Călin, sunt formator de formatori în metoda Espere, creată de Jacques Salomé. Poate te întrebi la ce este de folos această metodă și da, este un alt fel de a comunica pentru a ne susține și a te susține dacă alegi acest lucru, să poți să-ți transformi relațiile. Relația cu tine însuți, cu tine însăți, în așa fel încât să te poți asculta mai bine și te respecta mai bine, și în relația cu ceilalți. Fie că acela este relația cu copilul tău, cu partenerul, relațiile profesionale, relațiile care pot fi provocatoare cu proprii părinți și nu numai. Este simplu, vizual și o să și arăt lucrurile despre care vorbesc și aici în mână am un obiect care reprezintă o teamă, pentru că simțeam foarte multe temeri acum 21 de ani, atunci când l-am întâlnit prima oară pe Jacques Salomé și am fost la un prim workshop pe care l-a organizat Claudia Jimeno la Centrul Amanecer și mi s-a părut extraordinar să pot să descoper, pentru că aveam multe temeri atunci. Mi-era foarte teamă să vorbesc în public. Acum am plăcerea de a vorbi în public și bucuria de a face această înregistrare. Și am descoperit că această teamă, în loc să încerc să o elimin, să o ascund, mai degrabă să o ascult. Oare ce îmi imaginez că s-ar întâmpla dacă vorbesc în public? Că o să mă blochez, că nu o să spun bine, că oamenii nu o să aprecieze, că o să ajungă să râdă de mine. Și am descoperit cu această metodă, pe lângă a arăta lucrurile despre care vorbesc, să văd cum arată teama aceasta și pentru mine arăta astfel, și în spatele ei de fapt există o dorință care e partea pozitivă și stau așa spate în spate. Am teama de a vorbi în public și de a mă face de râs și de fapt în spate e o dorință care e partea pozitivă. Ce îmi doresc să se întâmple? Îmi doresc să primesc apreciere, îmi doresc să transmit oamenilor ceva care să aibă sens pentru ei, îmi doresc să am o experiență plăcută și să pot să le ofer o informație de calitate și o prezență de calitate. Și am învățat să fac acest switch de la frica de a vorbi în public la dorința de a oferi ceva de calitate și să aleg să realizez această dorință. Și am realizat-o pe parcursul acestor 21 de ani de când transmit metoda Espere și în consultații individuale și la nivel de grup și sper să continui să fac acest lucru din toamnă, de când va începe noul program de formare de formatori în metoda Espere, cu șansa să poată să aplice în viața lor și să transmită mai departe acest fel de a comunica extraordinar de util, simplu și aducător de energie pentru oameni de toate vârstele. Te invit să afli mai multe.